Bună ziua și bine v-am regăsit. Continuăm discuția foarte interesantă de astăzi în zona de inovare și inteligență artificială. Companiile, știm, sunt fruncea în ceea ce privește dezvoltarea tehnologică și continuăm acest panel 3, ultimul din cadrul acestui eveniment, cu specialiști cu o reputație foarte bună în acest domeniu și cu perspective interesante de dezvoltare macroeconomică a României. Îi invit alături de noi pe domnul Alexandru Radu. Bună ziua! Bună ziua! Bine ați venit! Doamna Andreea Vlănțoiu. Bună ziua! Mulțumesc pentru invitație, Mihaela. Cu multă plăcere, domnul Daniel Homorodean. Bună ziua, bine v-am găsit! Și mai târziu ni se va alătura și Rodica Lupu. Vă mulțumesc pentru prezență și vă provoc să găsim împreună soluții mai bune pentru digitalizare, dar și pentru următorul pas deja prezent în foarte multe dintre economiile lumii, acela de competitivitate. Așa că o să începem astăzi panelul interesant pe care îl avem cu domnul Alexandru Radu, Head of Business Growth de la Argo Consulting, care ne va povesti un pic cât de departe s-a ajuns și unde putem să fim împreună. Bună ziua, da, mulțumesc frumos pentru invitație și pentru introducere. Numele meu este Alexandru Radu, reprezint compania Argo Consulting, iar astăzi vă voi vorbi puțin în contextul digitalizării companiilor despre modelul Time as a Service pe care Argo Consulting îl propune. Și o să și vedeți în prezentarea noastră imediat, așa. Bun. Prima întrebare cu care aș vrea să încep, pentru că este o întrebare care apare de multe ori în contextul discuțiilor de digitalizare, este aceea dacă digitalizarea sau automatizarea ne va lăsa fără slujbe. Și cred că cel mai bine este să ne uităm la studii, iar un studiu McKinsey Global Institute Report spune că mai puțin de 5% din slujbe constau în activități complet automatizabile. Așa că eu aș spune că slujbele noastre sunt la adăpost, nu o să vedem roboței care să vină să ne ia cu totul slujbele sau alte tipuri de automatizări sau inteligență artificială. Însă, același studiu spune că 1 pe 3 dintre activități ar putea fi automatizate pentru 60% din slujbe. Așadar, este o oportunitate uriașă, practic o treime din activitățile noastre ar putea fi automatizat. Și același studiu spune că cei mai mulți dintre angajați văd această automatizare într-o lumină pozitivă. Așa că nu ne speriem și oamenii nu se sperie de automatizare și de digitalizare, ci văd beneficiile și oportunitățile. Și principalul beneficiu pe care oamenii îl văd este acela de reducerea timpului pierdut. 40% dintre ei petrec un sfert din săptămâna de lucru în activități repetitive. Și 70% dintre ei spun că cea mai mare oportunitate pe care o poate oferi automatizarea sau digitalizarea stă chiar în reducerea timpului pierdut cu această muncă repetitivă. Practic, oportunitatea este de a avea mai mult timp, de a reinvesti, de a recâștiga acest timp pentru activități de valoare. 60% dintre ei estimează că ar putea economisi mai mult de 6 ore pe săptămână dacă ar economisi timpul cu ajutorul digitalizării. Și la întrebarea ce ar face cu acest timp extra, să spunem, în primul rând activități mai valoroase pentru organizația lor, da? Deci activități de planificare, activități creative, activități care chiar să aducă valoare. S-ar concentra pe aspectele mai interesante ale slujbei lor, astfel încât slujba lor să fie mai interesantă pentru ei și nu în ultimul rând ar putea să aibă mai mult timp personal pentru a putea rămâne pasionați de slujba lor. Așadar, digitalizarea nu este menită să ne înlocuiască, ci tocmai să ne dea mai mult timp înapoi, timp pe care să-l putem folosi într-un mod mult mai eficient și interesant. Și ceea ce ne-am propus noi la Argo Consulting
este tocmai să dăm acest timp înapoi oamenilor într-un model time as a service, da? Dacă există conceptul de software as a service, scopul nostru este să folosim timpul ca serviciu, să dăm timpul înapoi oamenilor și în acest sens am construit o platformă de digitalizare a proceselor din cadrul organizațiilor, platformă care se numește Timecode. Ce înseamnă că vrem să dăm timpul înapoi oamenilor? În primul rând, această platformă este o platformă de tip low code. Ce înseamnă low code? Este o platformă de management a proceselor de business, cu ajutorul căreia companiile pot crea foarte ușor aplicații de business, aplicații web, fără să scrie cod. Da? Deci, practic, putem avea acces la beneficiile creării foarte rapide a unor aplicații web de business, aplicații web care sunt și responsive, adică se redimensionează automat după device-ul pe care îl folosiți, deci puteți să le folosiți de pe telefonul mobil, laptop sau tabletă, fără a fi necesar să recurgem la programare. Da? Deci tot acel proces intensiv care necesită multă cunoștință de a programa și pentru a crea o aplicație de business este eliminat prin faptul că putem să desenăm un flux de business, da? Putem să desenăm interfețele care nu au nicio limitare, pot să arate absolut oricum, scriem niște reguli de business, avem niște conectori, niște integrări cu alte aplicații din cadrul companiilor și în felul ăsta, prin aceste piese de puzzle, rezultă aplicații web pentru cam orice tip de flux de business, de la cele mai simple până la cele mai complexe. Partea frumoasă e că companiile pot să folosească aceste aplicații, repet, fără a utiliza programatori, ci oameni cu cunoștințe de business și își pot crea propriile fluxuri și aplicații astfel încât să se poată diferenția competitiv în piața în care activează. În același timp, și noi putem să ajutăm companiile să-și creeze aceste aplicații sau companiile pot accesa aplicații de digitalizare deja create de noi cu ajutorul acestei platforme. Și am să vă dau câteva exemple de soluții de business deja create cu ajutorul platformei Timecode. Și vă dau doar așa câteva exemple. Procurement, o aplicație pentru managementul cererilor de achiziții din cadrul unei companii, deci aprobare de cerere de achiziție, de comandă de achiziție și așa mai departe. Managementul facturilor, invoice recognition pentru recunoașterea automată a datelor din facturi, platforme business to business pentru interacțiune între client și terți, cum ar fi clienți, furnizori și așa mai departe, expense management pentru managementul cheltuielilor, avansurilor și de conturilor sau mobile SFA, precum și aplicații pe diverse industrii, fie că vorbim de banking, healthcare, legal sau șantiere de construcții. Și am să iau doar câteva exemple dintre acestea pentru a vedea cum poate fi adusă foarte ușor digitalizarea cu ajutorul acestui model Time as a Service. Și am să încep cu un exemplu care chiar atinge punctele de inteligență artificială și de machine learning, și anume invoice recognition, recunoașterea automată a datelor din facturi. Prin OCR, prin tehnologia de recunoaștere a caracterelor, putem să automatizăm extragerea datelor din facturi, astfel încât să putem să reducem atât costurile cu procesarea, cât și timpul pentru colectarea manuală a acestor informații. Și atunci când spunem facturi, putem să ne referim de fapt la orice tip de document pentru care putem să antrenăm un astfel de model de inteligență artificială care să recunoască datele. Și haideți să vă și arăt foarte pe scurt. Practic, încărcăm o factură în sistem, sistemul recunoaște automat datele din factură și le populează, le completează în aplicație, după care pot să trimit factura respectivă pe un flux de aprobare, spre exemplu. Persoana care aprobă poate să vadă documentul cât și datele introduse, poate să aprobe chiar și de pe telefonul mobil, unde are acces la toată structura și la poza cu factura respectivă, poate să vadă tot istoricul de aprobare, astfel încât fluxul să fie complet. Cum facem acest lucru, această recunoaștere? Cum spuneam, antrenăm un model de inteligență artificială
arătându-i efectiv pe factură unde să găsească, spre exemplu, cuiul furnizorului sau seria facturii sau valoarea facturii și așa mai departe. Deci îi arătăm aplicației unde să le găsească și facem asta doar cu 2 facturi pentru fiecare furnizor, după care de la a 3-a factură sistemul va învăța prin machine learning și va recunoaște de la a 3-a factură încolo automat datele din facturile care urmează și în felul ăsta eliminăm acest task, această activitate repetitivă de a introduce mereu manual în sistem informațiile. Am ales acest exemplu pentru că e cel mai simplu de înțeles, însă putem să-l extrapolăm împreună și să ne gândim că putem automatiza în felul ăsta cam orice înseamnă introducere manuală de date în sistem. Un alt exemplu la fel pentru a arăta cum fluxuri de lucru din cadrul companiilor ne fac să pierdem timp și cum putem să eficientizăm acest timp este expense management, adică managementul avansurilor și deconturilor, pentru că este o activitate care se întâmplă în orice companie, aceea de a completa acel decont de cheltuieli când ne întoarcem dintr-o delegație, să atașăm toate acele hârtii, să le ducem la contabilitate. Un astfel de proces, și repet, îl iau doar ca exemplu, dar orice proces care presupune hârtii, introducerea lor, plimbarea hârtiilor prin companie, poate fi automatizat și am să vă doar la fel foarte pe scurt. Aceasta e aplicația în care poți să creezi un avans nou, o cerere de avans, poți să completez suma de care am nevoie pentru deplasare, toate detaliile necesare și apoi să trimit acest proces la aprobat. O să văd că trebuie să fie aprobat de o anumită persoană sau de mai multe persoane, văd statusul în care se află, pot să văd toate avansurile pe care le-am inițiat și apoi când mă întorc din delegație pot să-mi completez decontul și în decont, în cererea de decont, voi adăuga documentele justificative, spre exemplu factura fiscală, pe care pot să o pozez cu telefonul mobil și să o atașez direct la fluxul la cererea de aprobare, astfel încât direct de pe telefonul mobil eu să pot să-mi creez toate aceste informații necesare și când ajung la birou, sau doar să primesc banii la sfârșit. În final trimit cererea spre aprobare și fluxul ajunge mai departe către aprobatori. În final datele pot ajunge în sistemul ERP pentru a avea la fel un flux complet. În același timp putem crea și am creat aplicații și mai complexe. Acestea sunt niște exemple simple, însă pot ajunge până la exemple foarte complexe pentru diverse industrii, cum ar fi healthcare, da? O aplicație creată pentru tot ce înseamnă zona de cabinete medicale, clinici care au nevoie de un sistem de programări care poate să aibă acces la tot programul medicilor și putem să facem o programare foarte ușor. Putem să vedem întreaga fișă a pacientului dintr-o singură vedere pentru a putea avea o trasabilitate completă din momentul în care pacientul își face o programare și vine în clinică până la momentul în care îi se fac toate procedurile necesare, managementul documentelor pentru a avea acolo de la radiografii până la planul de tratament și în felul ăsta să putem avea în sfârșit acel nivel de grijă din partea instituțiilor medicale de care avem cu toții nevoie. Un alt exemplu, Construction Sites, o aplicație pentru managementul șantierelor și aici ne referim de la crearea comenzilor direct din șantier, comenzi pentru aprovizionarea șantierelor, direct de pe tabletă sau de pe telefonul mobil și până la managementul proiectelor și resurselor implicate în acele șantiere de construcții. Repet, câteva exemple pentru a înțelege cam cât de mult se pot automatiza atât companiile din diverse industrii, dar și toate celelalte companii ca și, să spun așa, pe fluxuri de digitalizare. Și în același timp, în afară de capabilitatea clienților de a-și crea propriile aplicații sau de aplicațiile create de noi deja cu ajutorul platformei, putem, așa cum spuneam, să și venim cu expertiza noastră și să ajutăm companiile să creeze tailored solutions, da? Soluții custom, soluții proprii, după fluxurile și după cerințele pe care le au acele companii.
Argo Consulting, noi suntem un partener de digitalizare în primul rând, cum spuneam, deci facem tot ce înseamnă pornind de la zona de consultanță, implementarea de soluții de business, digitalizarea proceselor cu ajutorul platformei Timecode, despre care vă spuneam, cloud și productivitate și implementarea, dezvoltarea și suportul pentru toate aceste soluții. În același timp suntem partener Microsoft la nivel Gold pentru toate ariile Microsoft și am ajuns deja la 90 de angajați în 3 sedii, București, Brașov și Timișoara, și avem peste 200 de clienți care sunt cam din toate industriile, iar filozofia noastră este de a oferi soluții complete, practic de la implementarea soluției ERP, în cazul nostru soluțiile ERP din portofoliul Microsoft, integrate cu fluxurile de business create cu ajutorul platformei Timecode, totul hostat în Azure și integrat cu Office 365 și Power BI. În felul ăsta dăm imaginea completă a ceea ce înseamnă din punctul nostru de vedere digitalizare și, de fapt, modul în care vedem noi că prin modelul Time as a Service putem să dăm înapoi timp oamenilor pentru a-l folosi pentru activități mult mai importante și interesante. Mulțumesc pentru atenție. Puteți să găsiți detalii despre compania noastră și despre soluțiile noastre pe argo.consulting sau timecode.com. Mulțumim și noi pentru prezentarea foarte interesantă. Ca antreprenor pot să subliniez și eu că timpul este în continuare cea mai importantă resursă. Vreau să vă întreb cât durează o astfel de implementare într-o companie, pentru că vrem să subliniem că timpul este cea mai importantă resursă. Pentru că vorbim de aplicații de digitalizare, unele dintre ele, așa cum vă spuneam, deja construite, sunt aplicații care pot fi implementate doar în câteva, 1-2 săptămâni, da? Sau, evident, pot fi și soluții mai complexe care pot dura mai mult, poate o lună, 2, depinde de complexitatea aplicației care se dorește a fi implementată. Dar, așa cum spuneam, în același timp și companiile își pot folosi timpul pentru a-și crea propriile aplicații și în felul ăsta să-și eficientizeze și zona de costuri, pentru că, iarăși, în afară de timp, știm cu toții că și costul e un element foarte important, așa că și aici putem ajuta punând la dispoziție platforma și companiile își pot crea propriile aplicații mult mai repede decât o puteau face înainte. Da, cu siguranță platforma Timecode este o alternativă interesantă pentru eficientizarea proceselor și managementul tuturor departamentelor. Vă mulțumim foarte mult pentru prezență și vă invităm să rămâneți alături de noi și, de ce nu, dacă aveți întrebări interesante pe care să le punem colegilor de panel, vă rog să ni le oferiți. Mergem mai departe.